Dunkin' Donuts. Arată oribil, dar sper să-i bun. Ai bun. Merge. Ai avut o bere oribilă. 74 de miliarde de calorii. Deci un pic. Ai bun. Mâncăm la In-N-Out. Monster Fries. Monster Fries. Monster Hammer. No. Am venit să mâncăm la El Pollo Loco. El Pollo Loco. Așa arată un burrito. Mamă, mi-am luat de la YouTube. O să merg foc din cur. Ia uite. Ce aici faci? Ți alegi tu? Da. Eu mă leg de asta. Și poți să pui la pachet? Da. Și acolo fac ei toată aia? Pentru că wait time-ul este de 2 ore jumate. A, la masă. Da, și nu vrem să stăm 2 ore. Și pur și simplu ăstea merg așa și tu ți iei ce vrei tu și mănânci. Da. Și cum își dau ei seama ce ai mâncat? Păi fiecare farfuriuț de asta e $2,60, care vin aici. Da. Iar aici mai sunt mai scumpe. Da. A, am înțeles. Și tu ți-a dau. A, da. Sushi. Și astea? Nom nom nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nu puteam să venim aici fără să încercăm McDonald's. Deci, da. Ne-am luat așa un McDouble bacon, niște nuggets, un burger clasic și multe sosuri. Și, bineînțeles, cartofi. Sandwich incredibil de imens. Practic, e enorm. Dar ăștia sunt buni. Sunt cu bacon și brânză. Și nuggets. Aici sosurile costă $0. Sunt gratis. Nu ca la noi sărăcie acasă, unde dai 2 lei pe sos. Bine, dai câte $15 pe meniu, da? Măcar ai sos gratis. Bă, nu am mâncat la mine. Ai o grămadă de cartofi. Ai tăiau toppings mai bun. Bine. Cum ți-a părut mecul de aici? A fost bun. Bun sau... Meh. Eu zic că e... Meh, ținând cont că eu în țară mănânc doar McPuișor de la Mac și ăștia nu au McPuișor. Da, aici nu au McPuișor. Și a trebuit să mănânc burger cu carne din aia... care... a fost rea, dar... aș fi preferat un McPuișor. Da, mai bune sunt McPuișorile la noi. Ce bahat! Get to the chopper! Ice Cube, pentru că de aici curge gheață.
iced tea, pentru că de aici curge. Pineapple Express. Pineapple Express, the Black Widow. Dacă te uiți atent în spatele meu, vezi un dita mai blanto. Acolo e numai sau unii carne aici, arată și unii carne. Uite, bacon. Thank you. Thank you. Ia de mișu și bagă în... Din mâna mea ca referință. Stai. Mea mea mai micuț, mai finuț, mai... un sandvișuț, micuț. Dar ăsta e pentru Miha l-am luat. What the fuck e aici? Chicken parmesan. Și la mine e ăla cu... chiar are... Pineapple? Chiar are pineapple. Da. Ce ai acolo? Turkey și The turkey key. calamata olive bread. Ce aromă crezi că este? E cu are din alea Reese's cookies. Peanut butter. Yep. Eu am avut cu caramel și Alina a avut cu ciocolată, iar ți-am luat cu Reese's Pieces. Bun tare. Ai ghicit aroma. Ce? De ce? Nu zicești. Please. A blizzard? Please. A blizzard. Ai mâncat toate bucățele. Nu mai am. Clasic meu. Ce vrei să mănânci la KFC? Hot wings. They make me happy, man. Them hot wings. Hi, what can I pick up for you today? Hi, can I have the hot wings? What's your, what are your servings for me? The hot wings? Yeah. We have 5, 10, and 20, but they are an 11-minute wait because they are cooked to order. That's okay. I'm sorry, how many was it? The 20? Okay, 20 hot wings. Anything else I can get for you? Is it the, sorry, I'm sorry, is it the 10? Do you still have the promotion with the 12? Or? No, we don't. Oh, okay. Okay, that's fine. I'll just... Le-am spălat, nu se mai spală bine. Ei, nu știu ce mă așa că... Uite câte sosuri, nu cred! Să pun aici. Toate sosurile. Cu dezdrăbălare. Nesimțire. Asta e nesimțire. Hai, ia și puneți sosul la mine aici. Puneți sosul înainte să mă pereți mâini. Dar nu știu. Uite, poți să alegi de aici. Noi am ales atunci crab meat. Okay. Salmon, tuna. Nu știu, nu mai vrei octopus, nu? Vrei spicy tuna? Shrimp? La fel ca data trecută, nu mai știu. Mia? Tuna, salmon, and shrimp. Yeah.
Piții. Piții. De la Urban. Pizza. Urban. Pițili. O să pun muzică când vorbiți voi, adică mereu. Stai așa că vine lumina mișto aici, uite. Endless. Câte vreau eu. Break the other ones. Do you want me to do it? Here. Yeah, and now break all those other ones that are bent. Okay. We'll put it in all of them. Yeah, I know. That's not a good one. I see. It's Corona time. Hey, it's Corona time right now. It's Corona time. Știu, dar eu așa... Do you need me to give you those? No. Here, this one. Micaela, acum trebuie să faci turi. Okay, I got a bunch. From all over the top. Okay, I got the middle Try to one. get like the ends, like over here, you know. The end, like this. Okay. Yeah, like see how like this is open right here. Yeah, like that. Yeah, like this middle one stuff. Yeah. Okay. Get all those areas. Don't splash yourself either. You can squeeze the ball outside of the. Okay, I just splashed myself, but it's not that hot. I mean, it is hot, but it's not like. Well, it's just gonna get hotter. Oh, it's okay. Vezi că și I'm learning this as I go, so Yeah. it's the first time I'm doing this. And I like it. It is. No. It is. You don't say. Blue. Hey, come here. Oh, don't hurt it. Go away. You know you're not allowed in there. There's some garlic stuck. Hey, I'm go. gonna get some. What middle ones? We bought them. You forgot. Stolen from Joe's Crab Shack. You really did steal it? No, we went. Doritos cu Flaming Hot Nachos arată aiad. Out. N-are gândit nimic. Începe să vină. Știu. Te ia prin surprindere. Oh, da. Got tired. Olive Garden. Mergem și mergem la Olive Garden. Este călăgit la mașină. O să iau pasta e fagiolio. Așa. Cu ce fettuccine. Ce fettuccine? Ăștia. Deci, aici îți faci un duo. Îți alegi o supă nelimitată sau o salată nelimitată și cu una din astea trei. Da, ia. Înțelegi? Capiși? Blue Moon. Mi-a adus Berry Fancy cu lămâiță, cu frumos, out. Păi portocală. Cu portocală frumos, out. Are ochelari, nu vede bine. Chiar nu văd, serios. Nu vede culoarea. Aceasta este o supă cu gnocchi. Și cu pui. Iar eu mănânc o supă cu paste și cu fasoli.
Fagioli. fasoli și tu mănânci acolo o salată, pentru că... Peperoncini? Peperoncini. Pentru că salată. Da, hai poftă mare. Și breadsticks. Breadsticks unlimited. Unlimited breadsticks. Astea cu unt sau cu ce? Sunt cele mai șmecheri breadsticks care n-ai mâncat niciodată. Deci ce fac? Bag aici în ăsta? Bagă direct în gură. Am făcut o mișcare de țăran, nu? Nu, adică poți, dar să-l guști așa, să vezi ce e. În acest sandwich sunt meatballs. Aici sunt meatballs. Și ți-l arăt aici? Chicken parmigiana. Pasta. Pasta with red sauce. Oh, none of those gyozas they won't come there? No. Okay. And then there's like our punch here. And then the rolls, some of them come here, some of them don't. Okay. So, what's like different? A little bit different. Oh, what's that, Male? It looks like salmon. Oh my god, oh crap. It's only cucumber. Yeah, you can order it if you want something. Thank you. No? I mean, for you that you want rolls, but you gotta eat with I want that one. You want this one? Yes. This one's my favorite. And then we gotta start eating. Yeah, but That's good. Put the whole thing in your mouth. what is it? Hey, got a Lego. Almost. Oh, cool. Oh, wow. So it's gonna be. Oh, those are miniature Legos. Yeah. So you're gonna have a directions and everything. vegetable hand roll. Vegetable hand roll. Yeah. Sushi bar. That's cool.